Pensionar, ziceați, da, nu? Dar e pensionar. Bărbatul de 64 de ani locuia singur. S-a trezit când a auzit zgomote în casă și a ieșit să vadă ce se întâmplă. Când a văzut mai mulți indivizi care cotroboiau prin casă, a apucat un cuțit și a confruntat pe intruși. Unul dintre ei a fugit nevătămat, dar celălalt a fost înjunghiat de proprietar și nu a reușit să ajungă decât până la poartă. Dacă nu mă trăgea fata, era căzut aici, nu știu să strece. Fața acolo, capul acolo și picioarele de mână. În poarta noastră. A intrat cineva peste el să-i fure bani și că el a fi dat cu cuțitul. Așa am înțeles. E un vecin foarte bun, nu bun, foarte bun. Gospodar, ajutător. Vecinii au auzit zgomote și câinii lătrând în curtea pensionarului, dar s-au temut să iasă pentru că strada pe care s-a petrecut fapta e mărginașă și întunecată. În plus, spun ei, nu e prima oară când au probleme cu hoții. Au ieșit la poartă abia când au auzit sirenele poliției. De pe la 11 și jumate au lătrat câinii într-una. M-am trezit la 11 jumate, dar n-am ieșit afară. Polițiștii și un echipaj smurd au ajuns imediat la locul faptei, dar pentru spărgătorul de 35 de ani înjunghiat de pensionar a fost prea târziu. Echipajul a constatat doar decesul persoanei respective. Nu au mai putut face nimic, nu s-a desfășurat nicio activitate din punctul ăsta de vedere. O plagă înjunghiată, toracic bazal. Poliția și parchetul din Galați au început o anchetă pentru a stabili dacă bărbatul era în legitimă apărare.